Bine v-am găsit la un nou vlog pe canalul meu. Este primul. Cu mine este Mihai. Salut! Pe YouTube îl cheamă Snoopy 2007, mă scuzați. Sunt un pic emoționat. Pe mine o să mă cheme Snoopy 2002. Acum e bun. Și momentan fac vlog. O să fac și gaming pe canalul Snoopy 2002. Și azi o să ne tragem cu skateboard-ul și pennyboard-ul și o sticlă de Coca-Cola. Bem. Și noi avem aici. Uite, skateboard-ul. Așa, el mai a postat chiar azi un video Și mai postez de gaming. astăzi încă unul. Am făcut azi dimineață două, dar acum l-am postat acum după amiază și încă unul. Am încercat și eu să fac Minecraft. Video cu Minecraft, dar m-am încurcat la sfârșit că cu Bandicam e leacă cam complicat. Dacă nu-i cumpărat, nu poți să faci mai mult de 10 minute. Da, e bun așa. E bun și așa. Uite aici la cameră ca să... Da. Mie îmi place mult încolo. Da. Uite ce frumoasă priveliște. Da, o leacă... În afară de blocurile alea. Aici e pădurea. Ce pădure. Să ne dăm de la grătare în jos. Suntem la pădurea Cetățuia. Era multă lume mai înainte, și o mașină, era multă lume mai înainte. Nu contează asta. Da. Și foarte frumos priveliștea. noi cred că vom reveni când o să... Ajungem sus. Da. Sus. Fix în... Așa. Nu mă duc încolo. Încolo, încolo. Da. Încolo. Ce? Bine, hai. Revenim. Am revenit. Acum trece mașina. Am început. Și acum urcăm în sus. Ne dăm jeleacă cu plăcile. Cine? Se trage și băiatul. Da. Mai avem un pic să ajungem. Dacă puteți vedeți. Cam greu. Cred că o să filmez la vlog, o să filmez 5 minute maxim. Până la 10. Uite aici e asfaltat. Încolo. Nasol. A, el are placă mai vechi. Ce? Ăla mai față până lasă! Că e mult. Cu doar picioare deja. Avem ceva. Acum ajungem la grătare. Dacă vedeți unul. Mă doare picioarele, nu mai pot. Haide. Ne dăm de aici. De aici o să ne dăm ce stâlp mare. Dar eu o să mărtăresc o leacă pe fund, dar n-are nimic. Te-ai să mergi în partea elaltă. Nu contează, nu contează. O, dar am și cola asta. Mi-o dai mie. Cum să dau? Hai, mă. Nu te prinde. Cum mai vedezi eu? Stai în cură. Vezi că vine mașina deja. Bine. Da, lasă ce cu partea aia. Stai. Nu te prinde de mine. Mai bine nu. Vezi, am spus. Dai. Singur. Și cola? Da, o să ne dăm greu. Ai. Bine. Nu contează, am plecat. Ne filmăm. Vedeți. Mi-am rupt curul. Am căzut. Până un pic de pauză. Am revenit. Acum o să mă dau în picioare. Dacă vedeți. Am să iau un pic de viteză. Nu am nimic. Mihai! Hop! Da. Acum coborâm la vale. Mihai.
Acum așa ajungem acasă. Să vedem că ne oprim aici. A mers ceva. Mihai a rămas cam în spate, da. Cu cola lui. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și un share. Și ne vedem în data viitoare. Spune, data viitoare! Pa, pa!